găsit! Eu sunt Alexandra Sandu și vă prezint Europa la zi. În Ucraina, spiritele se încing din nou, astfel că manifestanții pro-ruși au asediat ieri sediul administrației provinciei Donetsk. Protestatarii au cerut un referendum și au desfășurat o banderolă pe care scria Republica Donetsk. În Rusia, partidul lui Vladimir Putin a fost învins în alegerile municipale anticipate de către Partidul Comunist susținut de opoziție. Și tot ieri au avut loc alegeri în Ungaria, unde Viktor Orban ar fi câștigat detașat potrivit rezultatelor exit polurilor. Alături de mine în această seară l-am pe domnul Tănase Stamule, consilier local la Primăria Sectorului 1. Bună seara și bine ați venit! Bună seara! Se pare că încă nu s-au liniștit apele în Ucraina. Ieri peste 2000 de protestatari proruși au manifestat la Donetsk. Totodată unii au pătruns în sediul administrației provinciale. Ce se întâmplă? Ce vor acești manifestanți? Se vrea o Ucraina care să fie atașată complet la Rusia? În primul rând, 2000 nu este o cifră atât de mare. În Ucraina a devenit o modă în a ocupa clădirea administrației publice. Iar eu nu cred că ceea ce s-a întâmplat în Crimea va continua și în estul Ucrainei. Pentru că, totuși, Crimea avea deja o forță armată rusă prezentă acolo. Exista bazele navale ruse, care, desigur, erau de interes strategic pentru Rusia, pe când în estul Ucrainei, deși este o populație vorbitoare de limbă rusă, nu este aceeași situație. Din punct de vedere economic, este clar că această instabilitate nu poate să ne ajute, mai ales pe noi, cei din România. Și, în primul rând, cred că cea mai dăunător pe termen lung este pentru Rusia. După cum știți, 50% din export, 25% din exporturile Uniunii Europene de gaze sunt din Rusia, iar jumătate din acestea trec prin Ucraina. Astfel, un conflict între Rusia și Ucraina poate afecta, desigur, pe termen scurt și mediu, securitatea energetică a Europei. Nu se poate descurca Europa fără gazul rusesc? Da, dar foarte scump, mult mai scump, că până la urmă discuția este de preț, de prețul energiei și energia fiind, bineînțeles, corelată cu dezvoltarea industrială a Europei. Cine ne poate livra? Există alternativa gazelor lichefiate din America. Momentan există anumite restricții la export, dar se pare că Congresul American va ridica aceste restricții. Însă nu trebuie să privim Rusia ca un inamic din punctul ăsta de vedere. Din punct de vedere al relației Rusia-UE, astăzi Rusia este mult mai dependentă de Uniunea Europeană decât era acum 10 ani. 50% din exporturile Rusiei sunt către Uniunea Europeană. Iar o înrăutățire a relațiilor dintre Rusia și Uniunea Europeană nu poate avea decât repercusiuni negative asupra Rusiei. Totodată, Rusia a investit mult și în Ucraina. Băncile Rusiei au împrumutat băncile ucrainene. Dacă acestea vor trece printr-o situație complicată, inclusiv băncile din Rusia vor avea probleme. Dar noi cum stăm? Care sunt repercusiunile asupra noastră? Direct și vizibil nu sunt efectele de mari. Însă, pe termen mediu, deci Ucraina are o poziție serioasă doar în piața cerealelor, în sensul că este unul dintre producătorii principali de cereale, iar aceste prețuri vor putea fi afectate de faptul că Ucraina poate anul acesta nu va mai livra atât de mult. Nu știu ce s-a întâmplat acolo în agricultura lor, însă este clar că bugetele noastre de securitate vor trebui să crească, iar este și mai clar că noi va trebui să ne concentrăm din ce în ce mai tare pe Moldova. Trebuie să cerem niște termene clare pentru aderarea Moldovei la Uniunea Europeană, pentru că este limpede că vecinul nostru de la răsărit devine din ce în ce mai neclar, adică nu se mai știe ce fel de politică va aduce. Situația oricum este neclară, pentru că provincia Crimea a creat un precedent foarte periculos, iar acum asistăm la regiuni din ce în ce mai doritoare de a-și afirma independența. Vreau să vă întreb cum se va soluționa această criză, dacă vor mai fi regiuni care se vor desprinde de Ucraina. Nu cred că vor mai fi regiuni care se vor desprinde de Ucraina, dar acolo, cred că, din punctul meu de vedere, a fost undeva o înțelegere tacită, dar așa ceva nu se face. Adică, până la urmă, Rusia, Marea Britanie, Statele Unite au garantat Ucrainei integritatea teritorială. Dar și Crimea era partea Ucrainei. Păi da, la începutul anilor 90, când s-a destrămat Uniunea Sovietică, aceste țări au fost garante pentru Ucraina. Iar acum tu să încalci toate legii, tot dreptul internațional, pentru că
te-ai supărat. Desigur că pot invoca argumente istorice, tactice, strategice, dar totuși trăim în secolul 21, iar ceea ce au făcut ei nu se face. Ar trebui respectate granițele de la, care au fost stabilite până acum? Obligatoriu. Pentru că protestatarii au scandat că acesta nu este sfârșitul, este doar începutul. Protestatarii, dacă au fost într-un Marașamic, e clar că a fost mai mult o regie. Dacă era o dorință populară, nu cred că veneau doar 2000 de persoane să Dar protesteze. dacă vor veni mai multe persoane, există posibilitatea organizării acelui referendum pe care l-au cerut? Nu cred. Nu, pentru că protestatarii au purtat cu ei drapelul Rusiei și au afișat pancarde pe care Și scria la noi au Donetsk. fost 2000 de oameni în Târgu Mureș care au purtat drapelul Ungariei, dar asta nu înseamnă că se va organiza un referendum în Mureș. Există grupuri nemulțumite, dar e democrație, lumea are voie să protesteze. Democrația înseamnă libertatea de exprimare într-un cadru al statului de drept. Ceea ce s-a întâmplat în Crimea, armata rusă a intrat acolo neinvitată, nu a mai respectat deloc stat de drept, atât din punct de vedere al dreptului internațional, cât și al dreptului ucrainean. A fost o invazie, de fapt. Vreau să vă întreb, de ce credeți că nu au intervenit autoritățile în forță? Pentru că ele au avut la dispoziție un tun cu apă pe care nu l-au utilizat, iar manifestanții au intrat în clădire. Pentru că lumea are dreptul să protesteze. Da, dar să scoată steagul țării și să pună un steag rusesc? Cu siguranță că liderii protestelor au fost identificați. Proteste au avut loc în mai multe orașe și în Lugansk, un alt oraș important din estul țării, unde manifestanții au atacat o clădire și au aruncat chiar și cu ouă. Nici aici forțele de ordine nu au intervenit. Acum știți cum este, nu poți să... Dubla măsură este cea mai rea. Și în Kiev s-au aruncat cu ouă. Acum, pentru că aruncă unii cu ouă, nu cred că asta e cea mai mare problemă. Problema este că atunci când se adună o masă critică, atunci când se vede că există o majoritate clară care dorește o anumită direcție și atunci când argumentele sunt serioase, din punct de vedere economic, social, politic, atunci se poate poziționa administrația într-o direcție sau se poate poziționa o anumită parte a conducerii. Dar așa, cu o chestie mică, nu cred că e o... Protestatarii au mai afișat mesajul NATO afară și știm că marțea trecută parlamentarii ucraineni au aprobat niște manevre comune, Ucraina și NATO, în perioada mai-octombrie, chiar și în apele Mării Negre. Vreau să vă întreb, de ce NATO pare un pericol pentru acești cetățeni? Pentru că în mentalul colectiv al unora care sunt mai apropiați de Rusia, au crescut cu NATO ca și inamic. Este foarte simplu. Oamenii aceștia, după cum știți, există o divizare din punct de vedere lingvistic în Ucraina. Estul este rusofon și vestul vorbește limba ucraineană. Iar în mentalul colectiv, când au fost educați, astfel, NATO era dușmanul numărul 1. NATO și, bineînțeles, America. Această educație a continuat parțial în unele locuri, dar nu cred că este ceva marginal. Dar cum vede Rusia o Ucraina europeană? O Ucraina făcând parte și din NATO și din Uniune? Aici trebuie să vedem care este interesul Uniunii Europene în Ucraina. Ucraina, alături de România, pot deveni două puncte strategice pentru Uniunea Europeană. Până în 2050, populația globului va merge în direcția 10 miliarde, iar a Uniunii Europene va stagna în cel mai fericit caz. Această populație va trebui însă să fie hrănită, iar România și cu Ucraina au cel mai mare potențial de dezvoltare a industriei alimentare din Europa. De aceea, Uniunea Europeană are un dublu interes. Odată o piață de 40 de milioane de locuitori de desfacere și totuși și un teren agricol foarte bun care va ajuta la creșterea gradului de competitivitate a Uniunii Europene. A sesizat și Rusia aceste avantaje în Ucraina? Eu cred că Rusia ce sesizează? Toate țările care au intrat în Europeană au trecut printr-un proces de modernizare și se vede creșterea gradului de prosperitate. O Ucraina care în 20 de ani să fie o țară modernă și prosperă, nu poate fi decât un model de bune practici. Iar atunci când vecinilor începe să le meargă mai bine, populația Rusiei va pune, bineînțeles, și ea întrebări. Acest concept de soft power pe care Uniunea Europeană îl exercită va fi probabil că va atrage o parte a populației ruse înspre Uniunea Europeană și să devină și ei pro-Uniunea Europeană.
Da, am vorbit despre interesul Europei în Ucraina, despre interesul Rusiei acolo, dar vreau să vă întreb Ucraina, ce ar avea de câștigat dacă ar intra în Uniunea Europeană? Și aici mă refer la faptul că cu siguranță vor exista niște împrumuturi pentru această țară, urmate mai apoi de măsuri de austeritate. Păi, haideți să ne uităm la România, ce a avut România de câștigat. Și ne vedem de la reforma justiției, la reforma administrației locale, la proiectele europene, la bunele practici pe care le-am importat din acquis-ul comunitar. Toate acestea vor fi și în Ucraina. Desigur că la început va fi un mic șoc economic, pentru că schimbarea masivă a legislației naționale schimbă, de fapt, tot ce înseamnă procesul economic, dar pe termen mediu și lung s-a arătat că toate statele care au aderat la Uniunea Europeană au avut beneficii. Pentru că te interconectezi cu o piață mult mai mare, intri pe o chestie procedurală care poate ajuta la dezvoltarea durabilă a țării, vin investitori, se deschide economia, ai acces la resurse, la programele preaderare, după ce intri la alte programe, cum sunt acum programele operaționale sectoriale. Deci, Ucraina știe că va avea beneficii. Nu știu acum dacă Uniunea Europeană era pregătită să invite Ucraina, dar se pare că această va fi o chestie accelerată din cauza intervenției de trupele rusești. Nu, de la dar o piață de 40 de Ucraina? milioane de persoane, cu o piață cu o suprafață atât de mare și cu un conflict etnic interior atât de acut, nu este atât de ușor de armonizat cu valorile europene. Oricum, Kievul este îngrijorat de prezența militară de la granița Ucrainei de Est și se teme de o invazie. Totuși, Moscova a spus că va retrage acei soldați. Eu am înțeles că s-au și retras parțial. Existau două ipoteze la un moment dat. Prima ar fi nevoia de a înlocui soldații de acolo pentru a aduce alții noi, iar cealaltă că operațiunea de retragere ar avea legătură cu negocierile care au avut loc săptămâna trecută la Paris între Moscova și Statele Unite ale Americii. Eu zic că trebuie să privim și la impactul economic pe care îl are această mișcare a Rusiei asupra Rusiei. În primul rând, ca să ții armata activă, mobilizată, costă. În al doilea rând, au preluat o regiune cu 2 milioane de persoane, cărora vor trebui acum să le plătească pensiile. Vor trebui să facă investiții locale, vor apărea partide în Crimea. Există o puternică minoritate tătară care acum dorește a fi mutată, unii doresc să o mute în alte zone decât acolo unde locuiesc. Deci, pe lângă asta, Europa s-a trezit, începe să caute din ce în ce mai multe alternative la gazul rusesc, iar 50% din produsul intern brut al Rusiei este format din exportul de resurse naturale. Iar dacă în 10 ani, 15 ani Uniunea Europeană va reuși să-și scadă dependența față de importurile din Rusia, atunci Rusia va avea o problemă, pentru că un PIB, o industrie, o economie bazată pe exportul de resurse, pe industria armamentului, nu este o economie modernă. Iar lipsa unei economii moderne duce, bineînțeles, la un grad scăzut de competitivitate. Iar în partea cealaltă are o China din ce în ce mai puternică, cu o economie din ce în ce mai modernă. În partea asta are Uniunea Europeană, care, pe lângă faptul că exportă prosperitate economică, exportă și valori de democrație, de stat de drept. Rusia este prinsă undeva la mijloc, adică în termen mediu, 20-30 de ani, trebuie să aleagă un drum și cred că aici este criza, trece printr-o criză identitară. Apropo de criză, vreau să vă spun că partidul lui Putin a fost învins în alegerile municipale anticipate de la Novosibirsk de către Partidul Comunist Rus susținut de opoziție. Acesta este cel mai mare, al treilea cel mai mare oraș din Rusia, deci sunt niște alegeri importante, putem spune. Deputatul comunist a obținut 43,75% din voturile exprimate, iar contracandidatul său din partea Rusiei Unite a obținut doar 39,57%. S-a creat astfel o situație unică în care opoziția unită a învins partidul lui Putin. Vreau să vă întreb ce se întâmplă. Pierde Putin din popularitate sau întreg partidul? Pe termen scurt, acum Putin are o creștere a nivelului popularității, pentru că în Rusia figura asta a liderului providențial este foarte atrăgătoare pentru populație, dar pe termen mediu și lung, pe termen mediu și nu cred că va avea o creștere solidă, cred că va scădea, pentru că, să fim serioși acum, economia până la urmă dictează, iar Rusia, prin aceste mișcări, nu văd ce investitori se vor mai duce în Rusia.
ce companii se vor mai duce în Rusia, știind de relațiile din ce în ce mai reci între țările mamă de unde pleacă aceste mari companii care investesc în străinătate și Rusia, iar ei au capital, dar capitalul pe care l-au s-a dovedit că nu poate fi folosit pentru dezvoltare durabilă. Să vă dau un exemplu. La Sochi s-au cheltuit câteva zeci de miliarde de dolari, iar jumătate din satele Rusiei au toaleta în curte. Deci acești bani puteau fi folosiți pentru sistematizarea comunităților rurale, pentru dezvoltarea regiunilor și au fost folosiți pentru o olimpiadă care a fost oricum eclipsată de conflictul din Ucraina. Adică ce se dorea a fi un exercițiu de PR a ieșit un fiasco din punct de vedere al comunicării. Oricum, Vladimir Putin a fost tot în perioada aceea nominalizat la Premiul Nobel pentru Pace. Care credeți că era locul lui acolo pe lista aceea? Nu știu, știu că a fost, nu am detalii, dar oricum a fost un moment penibil. Nominalizarea asta... Haideți să mergem puțin și în Ungaria, unde Viktor Orban ar fi câștigat alegerile detașat, potrivit sondajelor de la ieșirea de la urne. Partidul conservator al populistului Viktor Orban a câștigat primul loc, a obținut 48% din sufragii, iar Alianța de Stânga 27%. Cu o zi înainte de alegeri, un sondaj spunea că partidul premierului va câștiga cu un scor cuprins între 40 și 50%, deci au fost cât de cât aproape. Sunt mulțumiți ungurii de partidul lui Orban sau cum se face că a câștigat din nou? Păi, haideți să pornim de unde, la origini. Acest rezultat, această creștere a Fidesz este de fapt o consecință a falimentului socialismului în Ungaria. După o guvernare foarte slabă a socialiștilor, a apărut vechiul nou lider providențial Viktor Orban, care a trecut Ucraina în ultimii 4 ani printr-o, să zicem, o criză mai scăzută, a preluat și o parte din discursul naționalist și a creat niște dușmani interni în corporații, în bănci, în Banca Națională, deci a creat niște dușmani care de fapt sunt ai lui, nu sunt niște dușmani adevărați și Ungaria a reușit să treacă mai ușor peste vârful crizei. Din punctul ăsta de vedere, însă, putem analiza evoluția produsului intern brut al Ungariei, iar anul trecut au avut o creștere sub 2%. Deci, în ciuda tuturor acestor lucruri, uitați că nu a crescut așa de mult în 2013 Viktor Orban și-a asumat acea creștere economică de 1,2%, deși aceea era roada pământului, era o agricultură mult mai bună în acel an. Un om politic își asumă și în România, domnul Ponta și-a asumat o creștere mare fiindcă a dat ploaie, dar asta e politica. Cine e la guvernare și asumă... Și un alt rău făcut economia a fost că a impus niște taxe foarte mari pentru companiile străine, ceea ce a făcut să scadă investiții. Păi, simțim o creștere a investițiilor în Transilvania datorită acestor probleme din Ungaria. Pentru România, din punct de vedere al investițiilor străine, cred că va fi faptul că Viktor Orban are o politică din ce în ce mai... zicem așa, exigentă față de investitorii străini, poate fi o oportunitate pentru a fi o alternativă. Dar ce se observă, de fapt, și nu numai în Ungaria, dreapta începe să recâștige alegeri. Pentru că, dacă vedem, s-a întâmplat săptămâna trecută în Franța, când Uniunea pentru UMP a câștigat alegerile locale în detrimentul stângii și cu niște rezultate surprize pentru extremiști, deci dreapta și extremiștii reușesc să câștige. Iar extremiștii sunt, de fapt, bucăți al fostului electoral de stânga. Deci, fostul electorat de stânga, cel care credea în statul providențial, în egalitate și așa mai departe, trece la extremă dreaptă. Dacă ne uităm ce se întâmplă în Italia cu Movimento 5 Stele, în Frontul Național din Franța, Jobbik în Ungaria. Au câștigat 18%. Da, este fostul electorat al Partidului Socialist. Deci cei care aveau o anumită viziune idilică asupra societății și-au dat seama că nu merge printr-un program de stânga și acum încearcă printr-un program de extremă dreaptă. Se poate întâmpla asta și în România? În România nu cred, pentru că noi ce am avut PPDD-ul, care a fost o structură așa ca să adune nemulțumirile unei pături sociale, să zicem așa, mai puțin educate.
Iar la noi formațiunile extremiste nu sunt atât de solide. Deci dacă ne uităm, deși este fragmentată, dreapta are mai mult decât stânga, iar în stânga este un partid solid, PSD-ul, care momentan nu permite apariția unor concurenți. Acest vot de duminică, care a avut loc în Ungaria, ce influență are asupra României? Păi v-am zis, cred că o continuare a politicilor lui Victor Orban de exigență față de investitorii străini vor duce la o creștere a investitorilor străini în zona Transilvaniei. Din alte puncte de vedere, nu văd un impact direct. Probabil că va continua această politică de oferire a cetățeniei cetățenilor etnicilor maghiari din România, dar aici iarăși nu văd nicio problemă, pentru că dacă statul ungar va începe să le dea și pensii pe care să le cheltuie în România, nu cred că se supără nimeni. Iar din punct de vedere politic, este clar că Partidul Popular European va câștiga detașat în Ungaria. Vorbim și de următorul test electoral, deci pe 25 mai, PP-ul, care în Ungaria este reprezentat de Fidesz, va câștiga detașat, iar foarte probabil că mulți din etnicii maghiari din România vor vota și ei cu Partidul Popular European, adică cu PDL. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat invitația mea de astăzi. Sau de mere. Da. Vom vedea. Vă mulțumesc mult. Doamnelor, domnilor, aici se încheie ediția de astăzi. Eu sunt Alexandra Sandu și vă aștept și mâine la Europa la zi.